Elevii, profesorii și părinții elevilor de la o școală din comuna Mureșeană Sânt Paul se plâng că o profesoară îi admonestează verbal și fizic ori de câte ori are ocazia. Chemați să o liniștească pe femeie, polițiștii au simțit pe pielea lor mânia zeului didactic. Numai că acum ulciorul n-a mai mers la apă. Femeia a dat peste un polițist care, fără multe vorbe, i-a răspuns cu aceeași monedă. Tu de ce vrei să pui mâna pe mine? Nu vreau, doamnă, ce să pună mâna pe mine ta? Tu de câte ori ai pus mâna pe mine? Nu mă trage, fii atent. Nu te mă trece, că îți dau o palmă de nu te ești. Tu de ce pui mâna de 100 de ori pe mine? De ce? Despre profesoara de imagini se spune că este extrem de exigentă. Profesorii spun că de mânia ei nu scapă nici elevii, nici profesorii și, după cum se poate vedea, nici polițiștii. Totdeauna era care făcea scandal, ea ieșea că se face discriminare în comuna asta, că copiii de etnie rom nu sunt așa învățați ca românii. A început să mă înjure, să mă facă în toate felurile. Eu nu sunt violentă și știe toată lumea aici, că eu totdeauna m-am comportat... Nu, ea este invidioasă. Dar copiii sunt martori. Așadar, cine încearcă să o calmeze pe profesoară este o persoană violentă, iar cei care stau în banca lor sunt invidioși. Eu n-am agresat niciun profesor. La toți profesorii le frică de mine? De ce? Au fost chiar ridicatoare. A avut loc o altercație între două cadre didactice. Deci s-au prezentat amândouă cadre didactice la sediul postului de poliție. N-au mai ajuns pentru că... Ce cadru didactic ești tu? Vă creează probleme la un profesor? Mai creează. Le este teamă la profesor de... Le este, pentru că vine și se ia de noi și nu ne lasă să, efectiv, să stăm ca un colectiv. Nici jurnaliștii nu au scăpat fără o corecție. Și tu să nu mai filmezi, ai înțeles? Să nu mai filmezi! Pe numele femeii a fost întocmit un dosar penal. Este cercetată pentru ultraj la polițist, ultraj contra bunelor moravuri, iar dacă luăm în considerare atitudinea față de cealaltă profesoară cu care a intrat în conflict și atitudinea față de dumneavoastră, cameraman și reporter, atunci, asigur, se va face cercetări și sub aspectul săvârșirii infracțiunii de loviri și alte violențe. Poate. Eu sunt mai duralivă, e normal. Filozofii vorbesc mai mult. Cosmin Blaga a urmărit întreg scandalul. Cosmin, ce se va întâmpla cu protagoniștii bătăii? Polițistul care nu a acceptat tratamentul profesoarei este cercetat în acest moment de superiorii lui. Purtătorul de cuvânt al poliției din Mureș spune totuși că, așa cum se vede și pe imagini, acesta a fost luat prin surprindere de profesoara temperamentală și a ripostat instinctiv. Dascălul, pe de altă parte, are probleme mari. La școală, colegii au de gând să se întâlnească într-un consiliu profesoral care are drept scop eliberarea ei din funcție. Iar aceasta este doar prima veste proastă pentru femeie. Polițiștii au întocmit un dosar penal pentru ultraj și ultraj contra bunelor moravuri. Oana? Mulțumesc pentru informații, Cosmin.